Genealogia și nașterea lui Iisus Hristos. Cartea nașterii lui Iisus Hristos, fiul lui David, fiul lui Avram. Avram i-a dat naștere lui Isaac. Isaac i-a dat naștere lui Iacob. Iacob le-a dat naștere lui Iuda și fraților lui. Iuda le-a dat naștere din Tamar lui Fareș și lui Zara. Fareș i-a dat naștere lui Hețron. Hețron i-a dat naștere lui Aram. Aram i-a dat naștere lui Aminadab. Aminadab i-a dat naștere lui Nason. Nason i-a dat naștere lui Salmon. Salmon i-a dat naștere din Rahab lui Booz. Booz i-a dat naștere din Rut lui Obed. Obed i-a dat naștere lui Iesei. Iesei i-a dat naștere lui David, regele. David i-a dat naștere lui Solomon, din femeia lui Urie. Solomon i-a dat naștere lui Roboam. Roboam i-a dat naștere lui Abia. Abia i-a dat naștere lui Asa. Asa i-a dat naștere lui Iosafat. Iosafat i-a dat naștere lui Ioram. Ioram i-a dat naștere lui Ozia. Ozia i-a dat naștere lui Iotam. Iotam i-a dat naștere lui Ahaz. Ahaz i-a dat naștere lui Ezechia. Ezechia i-a dat naștere lui Manase. Manase i-a dat naștere lui Amon. Amon i-a dat naștere lui Iosia. Iosia le-a dat naștere lui Iehonia și fraților lui la strămutarea în Babilon. După strămutarea în Babilon, Iehonia i-a dat naștere lui Salatiel. Salatiel i-a dat naștere lui Zorobabel. Zorobabel i-a dat naștere lui Abiud. Abiud i-a dat naștere lui Eliahim. Eliahim i-a dat naștere lui Azor. Azor i-a dat naștere lui Sadoc. Sadoc i-a dat naștere lui Ahim. Ahim i-a dat naștere lui Eliud. Eliud i-a dat naștere lui Eleazar. Eleazar i-a dat naștere lui Matan. Matan i-a dat naștere lui Iacob. Iacob i-a dat naștere lui Iosif, bărbatul Mariei, cea din care s-a născut Isus, ce se cheamă Hristos. Așadar, întru totul, de la Avram până la David sunt 14 neamuri. De la David până la strămutarea în Babilon sunt 14 neamuri, iar de la strămutarea în Babilon până la Hristos sunt 14 neamuri. Dar nașterea lui Iisus Hristos astfel a fost, fiind Maria, mama sa, logodită cu Iosif, mai înainte de a fi ei la oaltă, ea s-a aflat pe sine având în pântece de la Duhul Sfânt. Iar Iosif, bărbatul ei, drept fiind și nevrând, s-o dea el în vileag, a vrut să o lase pe ascuns. Și cugetând el acestea, iată îngerul Domnului i s-a arătat în vis, grăind: Iosife, fiul lui David, nu te teme să o iei pe Maria drept femeia, fiindcă ceea ce s-a zămislit întrânsa este de la Duhul Sfânt. Ea va naște fiu, căruia tu îi vei pune numele Iisus, căci el va mântui pe poporul său de păcatele lor. Iar acestea toate s-au făcut ca să se plinească ceea ce s-a spus de Domnul prin profetul ce zice: Iată, fecioara va purta în pântece și va naște fiu și îl vor chema cu numele de Emanuel, care se tâlcuiește. Cu noi este Dumnezeu. Și trezindu-se Iosif din somn, a făcut așa cum i-a poruncit îngerul Domnului și a luat-o la sine pe femeia sa. Și nu a cunoscut-o până ce ea l-a născut pe fiul ei. Și i-au pus acestuia numele Iisus,